Ce înseamnă specificul național? Să vă dau un exemplu ce înseamnă specificul național. Era un lagăr în Siberia, în care erau foarte multe naționalități, probabil toate naționalitățile din zona Imperiului Sovietic. Erau ruși închiși acolo. Erau nemți, erau unguri, erau polonezi, erau finlandezi, erau ucraineni și așa mai departe. Inclusiv români. Era un lagăr care era în zona Cercului Polar. Cercului Polar de Nord, logică, Uniunea Sovietică, din fericire n-a cuprins și sudul planetei. Și erau niște viscoli curtite, îngrositoare, atât de puternice încât puteau să ia un om și să-l arunce la mulți metri departare. Problema este că, știți, ne izbim de creștinismul concret acum, atenție. Problema este că WC-urile rusești sunt, în mod obișnuit, bine, acum s-a mai schimbat treaba, dar până de curând, până în 1989, cam așa erau în toată Uniunea Sovietică, cele mai multe, erau WC-urile publice fără ziduri. Erau niște găuri săpate în pământ sau pe marginea unei râpe și oamenii se duceau acolo și își făceau nevoie. La fel era și în lac. La fel era și în lac. Și atunci, oamenii trebuiau să se ducă în viscul ăla și să-și facă nevoile în chivăț. Ce legătură are? Păi, câteodată îi lua chivățul și arunca în muntele de săpadă care se adunase dincolo de la tine. Îi îngropa acolo. Și era un fel de groapă în care erau excrementele, dincolo de care era troianul de săpadă în care erau spulberați ăștia de vânt. Știți că era singura șansă a celor care erau purtați de viscol acolo în Troian ca să nu moară? Poftim? Singura șansă era să fie români pe acolo. Pentru că românii erau singurii nebuni din tot lagărul care îi scoteau pe aceea făcând lanț de oameni, riscând și ei să fie spulberați de la. Românii erau singurii care, legându-se, ținându-se unii de alții, se lăsau purtați de viscol peste groapă ca să-i salveze pe aia duși acolo în Troian. Dacă românii aflau că unul a fost dus de vânt acolo, se adunau și făceau lanțul ca să-l scoată din zăpadă. Dacă nu, era mort. Vedeți că e bine totuși să existe și români pe planeta asta, nu numai unguri, germani, ruși sau alte naționalități. Mai scapă câte unul de la moarte. Cu totul întâmplător. Există un specific național. Și noi avem și un specific național foarte frumos. Cel urât nu este al nostru, este de la diavolul și trebuie să scăpăm de el. Dar tot ceea ce este frumos în neamul nostru este o moștenire de la Dumnezeu și de la înaintașii noștri pe care trebuie să o ducem mai departe.